Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la un nou set de mini-lecturi. De data aceasta vorbim de viața sentimentală și am ales, ca să nu elimin pe nimeni, da, avem 3 situații mari și late în ceea ce privește viața sentimentală. Avem, tocmai de aceea voi face 3 mini-lecturi în aceeași lectură, să zicem, da, 3 în 1. Avem o lectură evolutivă pentru perechi, pentru cupluri, avem o lectură pentru cei care sunt implicați într-un trio, într-o legătură de 3 și încă o lectură pentru cei singurei, pentru burlăcei și burlăcițe. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea, desigur, că sunt lecturi generale, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi. Restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Scorpion. Și începem această miniserie de lecturi cu cei care sunteți într-un cuplu și să vedem ce energii surprindem, ce vine în viața sentimentală a dragilor mei din Scorpion, cei care sunteți un cuplu, care formați o pereche. Ce vine în viața dragilor mei din Scorpion, în viața lor sentimentală, cei care sunteți într-un cuplu. Să vedem. Bun. Haideți să vedem cum sunteți voi în acest moment. Voi în acest moment sunteți mai bine, ca să zic așa. Este arcanul vostru major care vă reprezintă. Tocmai ce ați făcut o transformare în viața voastră. Ceva s-a dezghețat în voi. Sentimente care păreau poate uitate, sentimente pe care le-ați ținut în frâu poate multă vreme, în acest moment parcă încep să se dezghețe și sunteți, să zic așa, chiar dacă voi sunteți oricum obișnuiți cu acest gen de transformări în care treceți brusc de la o stare la alta, e ca și cum mai trăi. Parcă toată viața voastră e așa, în permanență, una caldă, una rece, una caldă, una rece. Și voi sunteți în acest proces de finalizare, ca să zic așa, al transformării. Cum este perechea voastră? Perechea voastră este foarte, nu știu dacă are legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, dar are multă energie și dacă stau să mă uit aici tare bine, există pasiune, există intimitate, da? Există acea chimie între voi. Și e dornic de a-și arăta această pasiune pe care o are pentru voi. E posibil chiar să fie poate la drum, să fie într-o călătorie și să vină și cu o veste bunicică, pozitivă către voi. Cum este comunicarea? Ce proiecte aveți voi în comun? Comunicarea este ușor, să zicem așa, competitivă, da? În care și asta poate să aducă și mici tensiuni, așa. De ce? Pentru că e o bătălie. Eu am dreptate și vii cu argumente, ba nu, eu am dreptate, știu ce spun. Da, o comunicare de asta în care fiecare vrea să aibă dreptatea lui, în care fiecare vrea să demonstreze de fapt că ceea ce spune are o argumentație serioasă. Acum, ea există. Cert este, există, dar este o comunicare, ca să zic așa, un pic cu scântei. Ce sentimente vă unesc?
Cum am mai spus, sentimentele care vă unesc sunt unele de atracție foarte mare, atracție fizică, cu acest cavaler de bâte. Cumva, eu aș zice că sunteți compromiși, atât unul cât și celălalt, cu această relație. Și cum o acceptați și cum ea funcționează. Adică e ca și cum ați ajuns la un comun acord, relația noastră are ca bază asta și funcționează în funcție de asta. Dar este ceva care de comun acord cumva s-a făcut. Este acea rădăcină, acea bază care ține relația. Ce atracție există între voi? Eu cred că voi sunteți într-o fază, cel puțin energia pe care o surprins-o cărțile, este una în care, după cum bine vedem, avem de 2 ori 5. Ați avut o mică dispută. Ați avut o mică dispută sau un mic conflict de păreri diferite, ca să zic așa. Și în acest moment, cel puțin, partea asta cu dormitorul se cam exclude. Da? Dar nu este de porvida, da? Nu este permanent, este ceva temporar. Este într-adevăr ceva care posibil să vă fi supărat, să vă fi necăjit un pic, pentru că vedem aici că ceva s-a întâmplat. Ceva s-a întâmplat, voi sunteți încă în perioada aia de dezghețare, de, ca să zic așa, să redeveniți la gânduri mai bune. Dar ați fost foarte rece, un comportament rece, ca să zic așa, vis-a-vis de perechea voastră. Și de moment partea asta cu dormitorul este sub semnul întrebării, de moment. Asta nu înseamnă că va mai dura un pic. Va mai dura un pic. Dar într-adevăr a fost ceva care vouă nu v-a plăcut. Asta e clar. Unde se poate îmbunătăți, și avem un rege de monede, se poate îmbunătăți probabil dacă ținem cont de ambiții. De ce? Pentru că acest rege de monede e o persoană foarte ambițioasă. Și acum nu știu dacă problema a fost și din cauza banilor, poate să fie sau poate să nu. Cert este că unde se poate aduce îmbunătățiri, în primul și în primul rând, la cinste, la adevăr, la sinceritate. E posibil ca voi să fi descoperit ceva ce nu v-a plăcut și indiferent câte argumente v-ar fi dat, cu voi nu merge așa, pentru că voi mirosiți adevărul. Și de fiecare dată, poate când vă spuneți punctul de vedere, încercați și mai ales în special pentru doamnele din Scorpion. Nu vreau să credeți, domnilor dragi, că am ceva cu voi, dar și din punct de vedere astrologic. Zodia Scorpion este o zodie cu energie cu energie feminină. Voi, domnilor, mai puteți să cădeți în păcat, ca să zic așa, în comparație cu o femeie din Scorpion. Și lucrul ăsta, în schimb, femeia Scorpion cu treaba cu măminți nu există. Nu există. Pentru că e zodia cu această energie feminină foarte accentuată. Iar aici se cere, efectiv, cinste, se cere ca indiferent dacă există probleme financiare sau nu, să nu le permiteți să vă afecteze relația. Da? Pentru că este ceva temporar. Mare atenție. Haideți să vedem și un mesaj important pentru voi, dragii mei, din Scorpion, cei care sunteți într-un cuplu și avem, ce multe sunt, multe. Hai să le zicem pe toate repede așa, probabil că trebuie să ajungă la unii dintre voi. Partenerul de viață și spune așa, că relația voastră este stabilă și pregătită să meargă înainte. Da, ați avut parte de o perioadă de separare.
o perioadă de separare, de distanțiere, mai bine zis, și aici avem limbajul iubirii poate aduce un timp de calitate. Fii martorul fiecăruia, cumva implică-te, fiecare să se implice cumva în viața celuilalt și să petreacă mai mult timp împreună. Și avem aici o dragoste fără frică, un salt curajos către necunoscut. Asta merge mai mult pe partea asta, când o fi să fiți voi de acord cu partea asta intimă, să încercați probabil, nu știu, lucruri noi, habar n-am. Imaginație nu vă lipsește. Noi mergem mai departe, dragilor, mergem mai departe și haideți să vedem ce vine pentru cei care sunteți implicați într-o relație de 3. Relație de 3. Bun, haideți să vedem. Ce vine în viața sentimentală pentru dragii mei din Scorpion, implicați într-o legătură de 3? Ce vine în viața sentimentală a dragilor mei din Scorpion, implicați într-o relație de 3? Să vedem. Bun. Situația actuală este una în care, nu știu, ca zodii, de multe ori uit să spun, așa că mai bine le zic de la început. Am zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Și haideți să vedem. Situația actuală cu acest cavaler de bâte îmi spune că există un plan. Un plan bine pus la punct, dragilor. E cineva foarte încăpățânat care parcă nu vrea să dea deloc înapoi, referitor la o anumită situație care probabil vă interesează. Ce simțiți voi vis-a-vis de persoana voastră de interes? În acest moment, trebuie să vă spun acest lucru, cred că sunteți foarte posesivi. Și lucrul ăsta, trebuie să vă spun, nu știu de ce, zodia Vărsător vă spune ceva. Lucrul ăsta, faptul că voi sunteți foarte posesivi. De ce? Pentru prin natura voastră, voi când vă implicați acolo trup și suflet și de porvida și acolo sunteți prezenți. Problema este atunci când acest lucru celălalt îl percepe ca ceva sufocant, îl poate percepe ca ceva controlator, da? Sau pur și simplu, de regulă, în momentul în care există această posesivitate dusă la extrem, devine toxică. Dar voi ce simțiți vis-a-vis de persoana voastră de interes este de fapt o posesivitate, este comoara voastră, este darul vostru fără de preț de care vreți să aveți grijă. Ce simte persoana de interes vis-a-vis de voi? Persoana de interes vis-a-vis de voi are o altfel de gândire, o gândire poate un pic mai severă. Are puncte de vedere pe care le expune într-un mod foarte direct, fără să intereseze foarte tare, îți convine, nu-ți convine. Este un personaj care nu-i place să-i fie îngrădită libertatea.
căreia nu-i place să trebuiască mereu să dea dare de seama unde ai fost, ce ai făcut, ce ai dres. Și de moment, cel puțin ce văd eu aici, în cărțile, ce mi-arată mie cărțile, voi sunteți într-o perioadă în care comunicare zero. Cât ați insista voi, din câte văd eu aici, vi se întoarce spatele. Ce vă poate uni sau ce vă poate despărți? Că implicit veți ajunge la acest 10 de spade cu această atitudine. Va veni o schimbare dramatică în viața voastră sentimentală. Eu aș zice că mai degrabă veți fi foarte, foarte decepționați. Poate chiar de această răceală. Foarte decepționați. Iar lucrul ăsta aduce într-adevăr o schimbare, nu că mare, deci super dramatică, va schimba totul. Și eu aș spune că această relație nu are șanse mari să mai continue. E posibil să anunțe un final. Da. Care ar fi concluzia? Concluzia ar fi că lucrurile astea se vor termina într-o manieră, cum să zic eu, foarte rapidă. Foarte rapid. Mai nu știu dacă o faceți voi sau o face persoana voastră de interes, dar se va întâmpla foarte rapid. Și ce aș mai vrea eu să spun, situația asta cumva implică acel gen de atitudine în care eu sunt aici, dar creierul, mintea mea e cu tot în altă parte. Cu acest paș de spade. Pentru că deja devine obositor. La un moment dat devine obositor, așa că pentru voi devine obositoare această situație și posibil că poate chiar voi să luați această decizie. De gata până aici. Adică am dat tot, am făcut, am dres, ai fost totul pentru mine și uite cum mă tratezi. Dar mare grijă să nu iasă și cu scântei, din câte văd eu aici. Pentru că voi aveți și latura asta un pic răzbunătoare, așa. Da? Cert este că sunt, nu știu, orică aflați voi ceva ce nu vă convine, lucruri intime pe care voi le-ați comunicat cu această persoană, care la un moment dat poate le face publice sau îl scapă gura, te mir pe unde. Dar decizia va fi luată. Haideți să vedem ce gândește și nu rostește. Ce gândește și nu rostește. Aici poate să fie un gând și de-al vostru, dar și de-al perechii voastre, dacă vorbim de două energii, un gând care a rămas la faza de gând pentru că nu a fost rostit. Mă simt rușinată de acțiunile mele și mă simt dezgustată de mine însumi. Acum voi adaptați. Bun, dragilor, eu merg mai departe pentru cei singurei. Ia să vedem. Cei care sunteți singurei, burlăcei și burlăcițe din zodia Scorpion. Ia să vedem ce vine pentru voi în viața sentimentală. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion, scorpionii celibatari? Ce vine în viața lor sentimentală? Bun, așa. Haideți să vedem.
pentru cei singurei. Dragii mei dragi, situația voastră actuală este una în care, nu știu dacă are legătură cu zodia, cu cineva din zodia Pești, dar sunteți foarte intuitivi, mergeți cu precauție. De ce? Lucrurile nu se văd foarte clar. Sunteți într-o fază în care cu luna aici, inconștientul vostru, da? Trece printr-o perioadă de nesiguranță și de ușor anxietate. Și lucrul ăsta vă dă o anumită nesiguranță, da? Chiar dacă intuitiv simți lucrul ăsta, poate că aveți o anumită pasiune ascunsă, de care nu știe nimeni, pe care nu o spuneți la nimeni. Dar sunteți încă așteptați, da? Încă așteptați. Eu aș spune că nu vreți să vă grăbiți, să începeți ceva nou, să începeți o nouă relație. Ce gândiți voi? Ce aveți în minte? Păi, se vede clar cu pusnicul. Aveți în minte să o las pas cu pas. Aveți în minte să vă vindecați de ceva din, poate, trecutul recent. Cum să zic eu, pentru voi, în acest moment, relațiile astea sentimentale se pare că nu mai sunt așa prioritare. Aveți așa o dorință de a sta un pic în solitudine, în singurătate, o perioadă în care chiar să nu vă placă nici să vă retrageți așa, să nu vă placă nici măcar să aveți un dialog. Pur și simplu să fiți voi cu voi înșivă, în așa fel încât să vă regăsiți pe voi, să vă vindecați pe voi, să analizați niște situații care v-au dat poate bătăi de cap în ultima vreme și mai ales pe planul ăsta sentimental. Cum poate ar trebui să vezi lucrurile sau ce ar trebui să vezi? Că, dragilor, independent de ce vă doriți voi, optimismul revine în viața voastră. Adică șansa unui nou început, șansa ca viața voastră să fie mai luminoasă, mai caldă, mai plină de optimism și de lucruri bune, vă poate ajuta. Cum de asemenea am putea aș putea să vă zic că ar trebui poate să vezi lucrurile totuși în această lumină. Eu știu că voi știți cum sunteți, dragilor, în orice situație, indiferent că vorbim de planul ăsta sentimental, de orice fel de plan. Cel puțin în partea, cum am mai spus eu, diferență între partea feminină și masculină. Și uite, apropo de asta, e o idee bună, zic, să facem într-un direct, într-un live, să dezbatem aceste lucruri împreună. Voi poate ar trebui să vedeți lucrurile și dintr-o altă perspectivă mai luminoasă. Da, pentru că toată această adâncire a voastră de multe ori vă poate bloca. Imaginați-vă că, bun, ați trecut prin ceva, sunteți pe malul lacului. Da, facem așa un exercițiu de imaginație. Sunteți pe marginea lacului, da? S-a întâmplat, ați luat o barcă, v-ați urcat în ea, ați ajuns pe mijlocul lacului, barca fiind relația voastră, da? V-ați simțit în siguranță o perioadă de timp, dintr-o dată ceva se întâmplă, că barca se îngăurește și voi începe să vă duceți la fund. Acest pusnic. Dacă nu veți începe să notați către mal, vă veți duce pe fundul lacului. Pentru că există această tentație
la această zodie de a se duce până nu atinge fundul. Nu se lasă, numai că noi nu știm cât de adânc este acest lac. Pentru fiecare dintre noi poate avea o anumită adâncime. Tocmai de aceea ți se sugerează totuși să vezi lucrurile și dintr-o altă perspectivă mai optimistă. Cu ce experiențe vii din trecut? Experiențele tale din trecut, nu știu dacă au avut legătură cu alte zodii de apă, la fel ca și tine, rac, pești sau poate chiar scorpion. Cert este că ați avut probabil o relație care cu cineva oarecum benefic. La început cel puțin, doar că putem vorbi de infidelitate. O infidelitate cumva posibil să fi făcut ca acea relație să nu mai continue, pentru că nu este ceva peste care voi să puteți trece foarte ușor. Când vorbim de infidelitate, nu au fost, să zicem, cel puțin asta văd eu aici, nu ați putut să treceți pur și simplu peste ideea de infidelitate. Ce va aduce viitorul apropiat? Viitorul apropiat vine cu o energie de foc, cu un personaj care poate apărea în viața voastră, în legătură poate să aibă cu zodia Berbec, dar este cineva poate mai în vârstă ca voi, este cineva care are deja școala vieții, este cineva care are o atitudine, cum să spun eu, foarte organizată, foarte bună. Un moment, mi se stinsese lumânărica. Deci cineva care este foarte organizat, care e posibil, nu știu, să aibă de-a face cu zona asta autorității, armatei, ceva de genul ăsta, sau să poarte o uniformă, dar în general ca și personalitate este cineva, cum am mai spus, organizat, tradiționalist, care are ca și, cum să spun eu, puncte principale, în primul rând stabilitate materială și stabilitate ca și poziție socială, cum de asemenea mai putem vorbi, planul ăsta sexual este unul foarte puternic, da? Așa că apare în viața voastră. Este, cum să spun eu, e posibil ca la început această atracție să nu fie tocmai reciprocă între voi, dar va insista și ceva te va face să nu te mai opui. Ori tu, cumva aici va exista o mică rezistență la început. Asta așa ca un bonus, ca un, cum să zic eu, ca o informație în plus. Haideți să vedem și un mesaj important pentru voi, dragilor. Ia să vedem și avem: redirecționează-ți gândurile, focusează-te pe ceea ce îți dorești să atragi în acest moment, nu pe ceea ce s-a întâmplat și ceea ce ție ți-a cauzat teamă sau frică. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi astăzi. Eu sper că v-a plăcut, aștept feedback-ul vostru, aștept comentariile, lăsați-mi în comentarii, v-a plăcut, nu v-a plăcut, mai vreți să vedeți acest gen de lecturi. Eu vă mulțumesc oricum pentru toate aprecierile și sunteți deosebiți. De asemenea, am nevoie în continuare de sprijinul vostru prin intermediul like-urilor, distribuirilor și, desigur, comentariilor voastre, iar toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și mai doriți să vedeți acest gen de lecturi, atunci nu ezitați, abonați-vă, dragilor, eu aștept cu mare interes și cu mare drag aici pe canal. Este gratuit, nu costă absolut nimic, decât voință și putință. Până data viitoare, când ne vom revedea la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.